Salutare toată lumea, numele meu este David și astăzi voi face un tutorial la tricul bird. Da, fac la tricul bird pentru că am spus că mă apuc de tutoriale mai de avansați. Haideți să vedeți bird. Cam așa arată bird. Bun, pentru a da bird trebuie foarte bine să știți spike. Dar spike-ul să fie, nu cu să-l învârtiți, spike, fără să-l învârtiți și dați spike. Da, și exact aceeași schemă este și la bird. Trebuie să îndreptați asta, să nu se miște deloc bila și o puneți. Și dați bird. Da, cum am zis, trebuie să știți neapărat spike să dați. Nu neapărat și swing in spike. Numai spike. Să știți cum trebuie. Nu neapărat și swing in spike. Și voi face tutorial și la Nightingale, adică acesta de aici. Acesta. Voi face și poate și la Bird Over the Valley, călpot. Da, și bun, cam atât cu acest episod. Nu prea am ce explica la bird, pentru că este ușor. Trebuie să știți doar spike-ul și cam atâta trebuie să știți. Spike, da, spike-ul să fie nerotit. Cu rotație nu prea este bine să-l faceți. Și da, nu uitați să dați like și subscribe ca să strângem 50 de subscriberi și voi face și tutorial la Young Spike dacă strângem 50 de subscriberi. Da, cum am spus, nu uitați de like și subscribe. V-am lăsat. Ciao!